Salutare la toată lumea! În articolul de astăzi voi prezenta ciclul azotului sau mai pe înțelesul tuturor ciclarea unui acvariu. Azotul este un element esențial al țesuturilor animale și vegetale. Moleculele azotate provenind de la animale, vegetale sau mâncare în surplus sunt transformate în amoniac, care este foarte toxic pentru pești. Acest fenomen se întâmplă și în natură, însă volumul de apă este foarte mare față de numărul de pești, astfel încât concentrația de amoniac este foarte mică. În acvarii, volumul de apă este mic și concentrația de amoniac poate deveni periculoasă în anumite condiții. Transformarea amoniacului în nitriți și din nitriți în nitrați poartă numele de ciclul azotului. În prezența oxigenului din apă, amoniacul este transformat de către bacterii, Nitrosomonas, în nitriți. Aceștia sunt toxici la valori mai mari de 0,3 mg per litru. Nitriții, în prezența oxigenului, sunt transformați la rândul lor de alte bacterii, nitrobacteri, în nitrați. Nitrații sunt mai puțin toxici pentru viețuitoarele din mediul acvatic, iar pentru plante constituie chiar un nutrient strict necesar. Nitrații sunt veriga finală a acestor transformări ale azotului, ei acumulându-se în timp. Concentrația maximă de nitrați este de 100 mg per litru. Recomandabil să nu se depășească valoarea de 50 de mg per litru. Acest lanț de transformări poartă numele de ciclul azotului. Toate elementele care participă la acest ciclu, oxigen, bacterii, pH, temperatură, plante, materii organice prime din care provine amoniacul, trebuie păstrate într-un echilibru. La începutul procesului, într-un acvariu nou, numărul de bacterii este mic. Înmulțirea acestora se face lent, pe măsură ce cantitatea de amoniac și respectiv nitriții din apă crește. La început se dezvoltă bacteriile care descompun amoniacul în nitriți și după ce concentrația de nitriți depășește o anumită valoare, începe să se înmulțească bacteriile care transformă nitriții în nitrați. Adică una devine 2, 2 devin 4, 4 devin 8 și așa mai departe. Această metodă de reproducere se numește fisiune binară. Conform ratei de înmulțire și numărul necesar de bacterii pentru un sistem stabil, am avea nevoie de aproximativ 6-8 săptămâni de așteptare. După o perioadă de timp, coloniile de bacterii devin suficient de dezvoltate pentru a transforma tot amoniacul în nitriți și nitriții în nitrați. Pe parcursul acestui proces, deoarece numărul de bacterii este mic, concentrațiile de amoniac și nitriți depășesc de multe ori valorile maxime, ceea ce duce la multe dezastre. Sindromul acvariului nou s-ar traduce prin faptul că începătorii populează acvariul imediat ce l-au umplut cu apă. Din cauza nivelurilor mari de amoniac și nitriți de la începutul ciclului azotului, apar dezastre. Prima tentație a începătorului este să schimbe imediat o mare cantitate de apă, de cele mai multe ori toată apa, să spele foarte des filtrele și sau să introducă medicamente în acvariu. Toate acestea duc la distrugerea coloniilor de bacterii care de-abia începuseră să se formeze și totul se reia de la capăt. Pentru a evita astfel de dezastre, vă recomandăm ca la pornirea unui acvariu nou să respectați câteva reguli. În prima săptămână nu se vor introduce pești în acvariu. În această perioadă se va introduce în acvariu mâncare cât pentru 2 pești. După prima săptămână se vor introduce primii pești, 2-4 în funcție de mărimea acvariului. Aceștia trebuie să fie neapărat din specii foarte rezistente, nepretențioși și recomandabil cât mai ieftini. De obicei, aceștia sunt din familia sanitarilor, cum le spunem popular. După încă 3 săptămâni putem considera că acvariul este colonizat destul de puternic cu bacterii pentru a putea popula complet cu pești. Recomand totuși efectuarea periodică a unor teste pentru determinarea exactă a valorilor de amoniac, nitriți și nitrați, pentru a ține sub control ciclul azotului și respectiv starea acvariului. Asta înseamnă că în mediile biologice s-a finalizat o acumulare inițială de bacterii importante. Filtrul este capabil să susțină acvariul și adăugarea de pești sau creveți. Cel mai greu lucru pentru un pasionat al acvaristicii este să stea și să aștepte 30 de zile lângă acvariu, fără pești. Țineți minte că acest efort merită și că
Astfel, veți scuti alte săptămâni de muncă pentru reechilibrarea acvariului sau pierderea unor exemplare de pești valoroase sau la care țineți. Controlul ciclului azotului. În general, putem considera că în acest sistem unul din parametrii care este foarte ușor de controlat este amoniacul, respectiv sursele primare din care apare amoniacul. Păstrarea unui număr optim de pești pe volumul de apă din acvariu și evitarea supraalimentării acestora sunt căile cele mai la îndemâna noastră pentru a păstra echilibru. De asemenea, într-un acvariu bine plantat, este mai ușor de păstrat acest echilibru, plantele fiind consumatoare de nitrați. Oxigenarea apei este un alt factor care favorizează activitatea bacteriilor. Prin schimbările regulate de apă se elimină din acvariu surplusul de alimente, resturile vegetale și alte materii organice. Și în principal surplusul de nitrați. Propriu zis, scădem concentrația acestora. Bacteriile care realizează transformările din ciclul azotului se găsesc peste tot în mediul nostru, apă, aer. Tot ce ne rămâne de făcut este să le creăm un mediu propice de dezvoltare. Ele se dezvoltă, în general, pe suprafața oricărui obiect din acvariu, geamuri, pietre, filtre, și foarte puțin în apă. Pentru a-și îndeplini rolul, trebuie să dispună de o suprafață foarte mare și să intre în contact cu o cantitate mare de apă oxigenată. Din aceste cauze, cel mai bun mediu de dezvoltare al coloniilor de bacterii sunt filtrele. În acestea, o circulație lentă a apei favorizează procesul. Un alt factor foarte important în stăpânirea ciclului azotului este înlocuirea periodică a unei cantități de apă. Prin această acțiune se îndepărtează nitrații în exces și se introduc în acvariu, odată cu apa proaspătă, micronutrienții necesari creșterii plantelor. Timpul de ciclare a unui acvariu nou poate fi micșorat prin mai multe metode. Folosirea în prima perioadă, fără pești în acvariu, de substanțe chimice conținând amoniu care să forțeze colonizarea cu bacterii. Introducerea de produse speciale care conțin bacterii, cum ar fi Prodibio Biodigest sau Tetra Filter Activ. Introducerea în noul acvariu de mediu colonizat, mediile din alte filtre, din acvarii ciclate. Utilizarea plantelor naturale. Cele care au un ritm de creștere rapid sunt foarte utile, mai ales la pornirea unui acvariu nou, deoarece acestea sunt foarte rezistente și consumă mulți nitrați. Plantele au un rol important, ajută la această maturizare, deoarece facilitează dezvoltarea microorganismelor aerobe atât în sol cât și în apă. Prin îngrijirea plantelor veți ajuta, de asemenea, la dezvoltarea comunității dezirabile de microorganisme și veți descuraja dezvoltarea celor indezirabile. După cum s-a arătat, un rol foarte important este mediul de dezvoltare al bacteriilor. Cel mai ieftin și în același timp și foarte eficace este filtrul din burete. Acesta este impropriu spus filtru, deoarece rolul lui este de mediu de dezvoltare pentru bacterii. Acestui filtru îi se mai poate spune filtru biologic și nu de filtrare mecanică a apei. Prin filtrare, majoritatea oamenilor înțeleg filtrarea mecanică, adică reținerea impurităților. Trebuie să țineți cont că prin spălarea lui micșorați numărul de bacterii sau chiar le distrugeți pe toate. Spălarea este totuși necesară, deoarece prin depunerea impurităților buretele se înfundă și circulația apei este împiedicată. Din această cauză recomand utilizarea a două filtre și spălarea pe rând a acestora, numai când este necesar. Pentru o corectă curățare a buretelui, recomand o spălare a lui în apa pe care o scoateți din acvariu la schimbul de apă. Atenție, buretele se spală printr-o apăsare ușoară, fără a exercita o presiune prea mare. Alte filtre conțin zone biologice necesare dezvoltării coloniilor de bacterii. Acestea sunt formate din bucăți de burete, bile ceramice, inele de ceramică. Într-un acvariu complet ciclat și aflat în echilibru, distrugerea coloniilor de bacterii prin spălarea filtrelor nu va duce totuși la creșterea foarte mare a valorilor de amoniac și nitriți, deoarece bacteriile se găsesc, după cum am mai spus, pe toate suprafețele obiectelor din acvariu. Acestea vor ajuta ca în filtrele spălate să se refacă rapid coloniile de bacterii. Chiar și așa, sistemele stabile se prăbușesc atunci când sunt gestionate greșit.
condițiile anoxice cauzate de întreținerea deficitară, supraalimentarea, temperatura apei, nivelul oxigenului, prezența anumitor elemente de stres și așa mai departe pot perturba populațiile de microorganisme aerobe și pot destabiliza sistemul. Atenție! Coloniile de bacterii care ajută la ciclul azotului sunt distruse de cele mai multe medicamente și substanțe chimice folosite în tratamentele din acvaristică. Acesta este un alt motiv, foarte puțin prezentat sau chiar omis în literatura de specialitate, de a folosi acvarii de carantină în care să se facă tratamentele. Țineți minte acest lucru de fiecare dată când faceți un tratament direct în acvariu. Poate apare sindromul acvariului nou, chiar și la acvarii stabile de mult timp, cu atât mai mult cu cât peștii sunt slăbiți de boală și tratamentul în sine. După un astfel de tratament, utilizați toate metodele de care dispuneți de a micșora cantitatea de amoniac, nitriți, prin schimbări zilnice de apă timp de 1-2 săptămâni, aerare puternică, grăbirea colonizării cu bacterii, folosind burezi din alte bazine ciclate cu toate riscurile aferente. Nu utilizați fertilizanți pentru plante terestre în acvariu. Acești fertilizanți au ca și componenți de bază tripleta nitrați, fosfați, potasiu. Pe majoritatea ambalajelor acestor produse este scris o serie de 3 numere, de exemplu 2250 sau 10-20-40, care reprezintă concentrația acestor substanțe din produs. La cele expuse mai sus în cadrul articolului, din care realizați ce reprezintă introducerea de nitrați în exces, se mai adaugă și faptul că fosfații sunt și ei letali în concentrații foarte mari. Un alt semnal de alarmă îl ridică asupra apei utilizate. Multe dintre acestea conțin nitrați și fosfați în cantități mai mici sau mai mari în funcție de sursa apei utilizate. Chiar și așa, apa potabilă are un conținut mic de nitrați, acceptat în normativele în vigoare referitoare la calitatea apei potabile. În apele din fântâni și apele curgătoare, acest conținut este mult mai mare. Țineți cont că în agricultură se utilizează cantități enorme de îngrășăminte care conțin nitrați, fosfați, potasiu. Amoniacul. Concentrația de amoniac maximă admisă în apa din acvarii depinde de pH și temperatura apei, dar și de timpul cât este menținută această concentrație. În tabel sunt prezentate valorile maxime admise în miligrame per litru. Menținerea peștilor la aceste valori devine letală în câteva ore. Se observă că în ape cu pH-ul și temperatura mică, concentrația maximă admisă de amoniac este mult mai mare decât pentru ape cu pH-ul și temperatura mare. Un pH de 6 este într-adevăr destul de inhibitor pentru bacteriile care nitrifiază, iar un pH de 5,5 ar fi limita maximă. Nu va exista nicio nitrificare tradițională sub această valoare. Chiar și un pH de 6,5 încetinește dezvoltarea bacteriilor. Sper că acest articol să ajute pe cei care doresc să aibă pentru prima dată un acvariu, dar și pe cei care nu au știut cum să pornească un acvariu și au fost sfătuiți greșit. Vă mulțumesc mult, să ne vedem cu bine la următorul articol. Stați, nu plecați. Serios? Urmăriți până la capăt orice articol de-al meu, pentru că urmează concurs. Regulile sunt simple, cetățean al Uniunii Europene și abonat al canalului meu. La adresa de e-mail concursforiu@gmail.com trimiteți-mi numele voastre complete, adresă, cod poștal și număr de telefon. Avem ca premii Prodibio Biodigest, Prodibio Startup, Tetra filter activ, Tetra teste de apă. Deci, la adresa de e-mail concursforiu@gmail.com, nume, adresă, cod poștal, număr de telefon. Durează o săptămână. La finalul săptămânii voi face extragerea și vom avea 4 câștigători. Vor fi 4 câștigători, fiecare va câștiga câte unul din premii.
Acum vă mulțumesc, acum închei, vă mulțumesc mult, să ne vedem cu bine data viitoare.